Imaginează să fii legată într-un sicriu 23 de ore pe zi și să fii obligată să semnezi un contract în care ești de acord să fii sclava a unui om pentru tot restul vieții tale. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să găsesc vreodată și videoclipul de astăzi m-a enervat la culme. Este un roller coaster, puneți-vă centurile pentru că nu vă așteptați la ceea ce urmează, de fapt cred că vă așteptați dacă ați citit titlul. Așa că spun în toate astea, lăsați mâncarea aia deoparte, nu se merită în niciun caz, o să vă uitați, vi se întoarce stomacul pe dos, puneți-o deoparte. Dar dacă sunteți subscriber aici, baftă bună! Intrăm direct în pâine, haideți să vă zic despre psihopatul poveștii. Numele lui este Cameron Hooker și s-a născut pe 5 noiembrie 1953 în California. Anii 1950, în America, niște ani, nu știu, în anii ăștia s-au întâmplat cele mai teribile crime de care am auzit în viața mea. Dar haideți să vorbim despre copilăria lui și mai exact despre faptul că nu a avut o copilărie traumatizantă deloc. Părinții lui au fost împreună, nu l-au neglijat, au avut grijă de el, nu înțelegem de ce a ajuns în felul în care a ajuns, dar știm că la vârsta de 16 ani a început să devină obsedat de aceste reviste 18+, extrem de violente. Și lucrul care îl entuziasma cel mai tare de la aceste reviste era gândul că toate aceste femei nu și-au dat consimțământul și practic el a început să-și creeze, nu știu, un cel în viață în care el va avea femei pe care să le oblige să facă ce vrea el. Voia să domine, voia să manipuleze femei. La vârsta de 19 ani întâlnește o fată de 15 ani pe nume Janice. Haideți să vă zic cine este Janice pentru că este o persoană extrem de importantă în această poveste și mai exact ea avea niște părinți extrem de toxici. Ca să înțelegeți, s-a născut cu epilepsie și tatăl ei a adus un preot ca să o exorcizeze, iar pe mama ei o dorea efectiv undeva de Janice. Nu îi dădeau absolut deloc atenție, deși erau extrem de religioși și când Janice l-a introdus pe Cameron în familie, părinții l-au iubit din prima. Deși Cameron era acest bărbat foarte posesiv, bine, bărbat mult spus la 19 ani, acest băiat foarte posesiv și în primul rând vreau și eu să știu de ce familia lui Janice s-a uitat la acest băiat de 19 ani care vrea să fie împreună cu fata lor de 15 ani și să fie ceva genul, da, doamne, perfect, cel mai bun băiat pe care puteai să-l aduci acasă. Ia-l, fata mea, du-te în lume cu el. De la primul date, Cameron a luat-o pe Janice și a dus-o în pădure, a dezbrăcat-o în pielea goală, a legat-o de un copac, a scos un bici, nu știu, ca o micunealtă secretă și a început să o bată cu biciul. De la primul date, Janice a fost manipulată din prima secundă și de fiecare dată după ce era, nu știu, torturată în felul ăsta, pentru că toate lucrurile astea nu au fost făcute cu acordul ei. Ea nu era deloc de acord cu toate lucrurile astea, erau efectiv o formă de tortură, asta dacă nu-ți dai consimțământul, ok? Dar după toate lucrurile astea, Cameron îi cumpăra cadouri, îi cumpăra flori, se comporta atât de frumos cu ea și era efectiv manipulată. În 2 ani de relație a ajuns să o bată atât de tare și efectiv avea o formă de tortură la care el gen efectiv se entuziasma extrem de tare, încât o punea cu capul sub apă, o lăsa inconștientă, după care îi făcea respirație gură la gură, ea se trezea, da, își revenea, după care o punea din nou cu capul sub apă și continua să facă lucrul ăsta. Și el așa se amuza, așa se entuziasma. Și da, forma lui preferată de tortură era să o bată cu biciul. Nu știu, omul meu cred că se credea, nu știu, în 50 Shades of Grey, mamă, fata asta. Nu, în niciun caz. Și vorbim despre o fată de 15 ani. Trecem peste, fast forward, 2 ani mai târziu, Cameron se decide că vrea să se căsătorească cu această fetiță, da? Are 17 ani, el are 21, se duce la părinții ei acasă și le zice: măi, oameni buni, o iubesc pe Janice, febleța mea, vreau să o iau de nevastă. Și părinții sunt de acord. Da, domnule, du-te și ia-o. Și în perioada aia, cel puțin dacă părinții erau de acord ca tu să te căsătorești cu fata lor, trebuia să o faci și atât. Gen, nu trebuia să-i ceri acordul și fetei. Cei doi s-au căsătorit și timp de 1 an de zile a continuat să o tortureze pe această femeie, pe această fată. A continuat să o țină legată de mâini, de picioare, să o dezbrace, să o bată cu biciul, să o agreseze de nenumărate ori și ea a realizat cu timp că trebuie să accepte lucrul ăsta și practic îi făcea pe plac, să spunem așa. Dar în 1976, Janice s-a decis că vrea să aibă o familie, vrea să nască la un moment dat și a realizat că trebuie să ia o decizie de comun acord cu Cameron și, nu știu, să ajungă la un fel de înțelegere. Și practic au ajuns la următoarea concluzie. Cameron avea să o lase pe Janice însărcinată și dacă o lăsa însărcinată trebuia să se oprească din aceste bătăi, pentru că este o femeie gravidă, trebuie să ai grijă de ea. Dar, în schimb, Cameron are voie să își găsească o sclavă. Da, nu știu, fair deal, nu știu ce să zic. Și o altă condiție de la acest agreement, să spunem așa, era că dacă acest psihopat își găsește o fată, da, pe care să o țină pentru el, nu putea să aibă interacțiuni intime cu ea. Putea practic doar să o țină ca sclavă, dar nu neapărat și partea de
Dacă are sens ce zic. Gen, putea să o țină dezbrăcată, putea să o lege, să o bată, să-i dea, să-i facă, dar nu avea voie să întrețină exact acele relații intime. Și după aceea aceste condiții au fost puse, toată această înțelegere minunată, ne putem da seama că Janice din victimă devine complice. În următoarele câteva luni, Janice rămâne însărcinată. Ei, foarte frumos. Iar Cameron începe să-și pună planul în aplicare, dar nu putea pur și simplu să ducă să ia o fată de pe stradă, hai acasă, gata, ești sclava mea. Nu! El a trebuit să ia beciul, da, să ia subsolul și să transforme acest beci într-o cameră de tortură. Și Cameron al nostru știa să construiască foarte multe chestii, ok? Trecem peste. A început să pună bare de fier pe tavan, să le prindă de tavan, da. Să construiască această masă cu lanțuri, da, 4 lanțuri, 2 sus, 2 jos, vă zic acuși pentru ce sunt, și să facă această cutie foarte mare, care noi pe tot parcursul videoclipului o să o numim sicriu, pentru că arăta exact ca un sicriu, ăla ca mai pătrățos. Dar practic era efectiv cât să încapă un om înăuntru și atât. Și dacă această cameră era în preparare, și-a dus și soția gravidă în subsol ca să testeze aceste, nu știu, mici unealte secrete. Trec 9 luni, Janice naște o fetiță minunată și ăsta este punctul în care Cameron realizează că, da, e momentul perfect. Haide să găsim o victimă. Începe vânătoarea și Cameron începe să stocărească mai multe femei, să spunem așa, începea să le urmărească, dar nu și-a făcut curajul încât să răpească una din aceste femei, până când pe 1 mai 1977, Cameron, Janice și fetița lor, care avea maxim o lună în punctul ăsta, se plimbau cu mașina. Era noapte. Și de nicăieri zăresc această fată de 20 de ani care stătea la ocazie. Numele acestei fete este Colleen Stan și habar nu avea ce o aștepta. În ziua aia, ea s-a decis să meargă la o petrecere pentru că era ziua prietenei sale cele mai bune și i se stricase mașina în acea dimineață, așa că s-a decis să stea la ocazie și reușise să stea la ocazie de mai multe ori, a luat mai multe curse și a ajuns în acest punct și mai avea efectiv foarte puțin până să ajungă la acea petrecere și practic asta era ultima mașină în care ar fi trebuit să se urce. Și înainte să oprească Cameron, da, a oprit mai multe mașini, doar că această fată a refuzat să se urce în ele pentru că oamenii păreau dubioși. Dar în momentul în care Cameron oprește mașina, este acest bărbat cam de aceeași vârstă cu ea, soția lui Janice, și în brațe are o fetiță mică, un nou născut. Sigur o să fiu în siguranță, nu are ce să mi se întâmple. Așa că fata noastră se urcă în mașină, se pune pe bancheta din spate și pleacă la drum. Cameron a fost de acord ca să o ducă până unde trebuia să ajungă, pentru că nu era o distanță prea lungă, iar la un moment dat se opresc la benzinărie. Și până să ajungă la benzinărie, Colleen a început să fie puțin suspicioasă, pentru că Cameron din față se uita la ea prin oglindă. Ajung la benzinărie, Colleen coboară din mașină, se duce la baie, se întoarce înapoi în mașină, se urcă pe bancheta din spate și lângă ea se află această cutie de lemn. Această cutie are o gaură în mijloc și o să vă explic acuși cum era exact făcută, dar Colleen se uită la ea și nu știa ce să se gândească. Nu știa de ce este o cutie aici, nu știu, poate au luat-o din portbagaj, poate vor să o scoată imediat, nu știm încă. Cameron se urcă înapoi în mașină, pornesc din nou la drum și de nicăieri după vreo 20 de minute se oprește pe această stradă pustie, în mijlocul pustietății. Janice și fetița coboară din mașină, Cameron se întoarce la Colleen, îi pune cuțitul la gât și îi spune că dacă nu faci ceea ce îți spun, vei muri. Așa că zis și făcut, Colleen se uită la această cutie și este obligată să-și o pună pe cap. Acum, haideți să vă zic. Această cutie a fost numită The Head Box, pentru că a fost o cutie făcută de către Cameron, special ca să fie pusă deasupra capului și înăuntru era plină de bucăți de covor, material și vată, încât să nu poți respira cum trebuie și mai mult a fost făcută așa ca dacă țipi să nu te audă nimeni. După care Colleen este dusă în portbagaj legată de mâini, de picioare, cu această cutie pe cap și bineînțeles că este dusă direct către camera de tortură. Când a ajuns la subsolul lui Cameron, i-a dat jos cutia de pe cap, dar am uitat să vă zic înainte să-i pună cutia pe cap, a legat-o la ochi. Deci era încă legată la ochi, nu vedea absolut nimic, după care a fost pusă să stea pe această cutie, i-a legat mâinile de tavan de această bară, efectiv i-a pus lanțuri în jurul mâinilor, a legat-o acolo sus, i-a tăiat toate hainele jos, după care a împins cutia de sub picioarele ei și practic era suspendată de mâini în camera de tortură, dezbrăcată în pielea goală și în punctul ăsta bătută cu un bici. A bătut-o cu acest bici pentru 15 minute până s-a oprit din urlat, pentru că vă dați seama că zbiera săraca fată, după care Cameron a plecat, s-a întors înapoi cu Janice de mână și s-au pus sub corpul suspendat al lui Colleen ca să facă dulce dragoste. Nu
mai zic nimic. După ce își termină treaba, îi pune această cutie înapoi sub picioare și o lasă pe Colin suspendată pentru tot restul nopții. Cameron se întoarce înapoi după ore bune, o dă jos de unde era suspendată, îi pune această cutie înapoi pe cap, încă era legată la ochi, da, îi pune cutia înapoi pe cap, după care o obligă să se pună în acest sicriu. Țineți minte, v-am zis de acest sicriu mai devreme? Da. Deci nu numai că era pusă cu capul într-o cutie, era pusă cu capul într-o cutie și într-un sicriu și pe lângă lucrurile astea a fost legată cu lanțuri de mâini și de picioare în sicriu. Iar de dedesubtul ei, bineînțeles că a fost pusă o oliță pentru pat, pentru că nu aveau de gând să o lase să meargă la baie, nu? O să vă trec prin anii ei de captivitate, pentru că cred că v-ați dat seama că va sta acolo pentru ceva timp. Și, practic, în primele 3 luni de zile, Colin stătea în acea cutie, în acel sicriu, 22 de ore pe zi. 22 de ore pe zi. Avea voie să iasă de acolo 2 ore pe zi și în alea 2 ore era torturată. Efectiv, era electrocutată. Avea la un dat această masă. Țineți minte că v-am zis de masa cu lanțuri? Da. Această masă, lanțuri sus, lanțuri jos. Colin era prinsă de mâini, de picioare și nu știu dacă știți metodele alea de tortură în trecut în care efectiv oamenii mei aveau, nu știu, un cilindru și îl învârteau și efectiv te întindeau pe o masă. Efectiv, asta era. Pe lângă treaba asta, abia dacă îi dădeau apă și mâncare și în prima lună Colin a slăbit 10 kg. Într-o lună de zile, 10 kg e extrem, dacă nu știți, e extrem de mult. Vă dați seama că fata asta a încercat să se zbată, da, a încercat să riposteze, a încercat să țipe cât de tare poate, dar la un moment dat a fost amenințată că dacă mai țipă, îi va tăia corzile vocale pentru că nu ar fi fost prima dată când ar fi făcut-o. And he came up next to me and he said, "Go ahead and scream, I'll cut your vocal cords, I've done it before." Automat, părinții lui Colin o dau dispărută. Și vă dați seama că se gândesc la ce e mai rău, pentru că inițial s-au gândit că a murit, ca după aia se gândească că această fată s-a alăturat unui cult. În 1970, ok? Ceva foarte basic. Iar în timp ce părinții ei, efectiv, erau foarte îngrijorați, acasă la Cameron era în felul următor. Janice acasă avea grijă de fetiță și de casă, Cameron se ducea la muncă, se întorcea înapoi de la muncă, o scotea pe Colin din cutie, o agresa, o tortura, îi făcea ce nu îi făcea, după care o punea înapoi în cutie și își vedeau de ziua lor. Deci ceva foarte, foarte normal la ei în casă. Abia după 4 luni de captivitate, Cameron i-a dat voie lui Colin să meargă să facă o baie, să se spele. După 4 luni de zile, ținută 22 de ore pe zi în această cutie. După 5 luni de captivitate, Cameron a început să-i dea voie să iasă din cutie pentru mai multe ore pe zi, ca să le facă curățenie în casă dezbrăcată. Gândiți-vă că a început să o lase pentru mai multe ore afară din acel sicriu, dar în tot timpul ăsta cât ea era înăuntru acolo, chiar dacă avea cutia pe cap sau nu, era în continuu legată la ochi, încât nici măcar nu știa cum arată acest sicriu, această cutie, nu știa cum arată absolut nimic care era pus pe ea sau de ce era legată. Abia după 8 luni, în ianuarie 1978, au lăsat-o să stea fără acea legătură la ochi și efectiv să vadă și ea unde este ținută. Asta este perioada în care Cameron vine cu o mare dezvăluire în fața lui Colin și trebuie să-i spun acest mare secret și mai exact că el face parte din această organizație secretă care se numește The Company și că în această organizație se află niște oameni foarte puternici, au foarte, foarte mulți bani și că această organizație se ocupă cu răpirea fetelor și a le ține ca sclave pentru acești oameni foarte puternici, printre care și Cameron, bineînțeles. Cameron i-a spus lui Colin că el de fapt este Mike Powers, asta este numele lui, vă rog foarte mult, și a mai ținut să adauge că această organizație o monitorizează 24/7 pentru că ea este una din cele alese și că dacă cumva încearcă să scape, această organizație o va omorâ pe ea, prietenii ei și familia ei. Așa că nu are cum să scape și trebuie să fie o fată cu minte. După care scoate în fața ei un contract de sclavie în care spune că Mike Powers, adică Cameron, este în controlul lui Colin, care de acum încolo numele ei nu va mai fi Colin, va fi Kay, adică litera K. Nu mai are voie nici măcar să aibă propriul nume, nu mai are voie să aibă personalitate, abia poate să respire, abia poate să vadă, este efectiv ținută în lanțuri 24/7 și acum trebuie să semneze un contract pentru sclavie, practic ea să-și dea corpul și tot ceea ce are lui Mike Powers. Și cam asta a fost, nu știu, acordul ei că va face toate lucrurile astea și bineînțeles speriată pe viață și pe moarte, nu vrea ca această organizație să-i omoare familia, semnează contractul, Mike Powers, a.k.a. Cameron al nostru, semnează și el contractul, că este de acord, iar Janice, la rândul ei, semnează contractul ca martor. La o lună după semnarea contractului, adică 9 luni de captivitate, Janice este de acord în sfârșit, după ce Cameron a rugat-o de foarte multe ori, să îl lase să întrețină și relații intime cu Colin. Pentru că n-a vă dați seama, a avut ea niște condiții că în momentul când își aduce o sclavă acasă să nu întrețină relații intime cu ea, a zis
zis, mai știi ceva, ia dacă tot o ai acasă, dacă tot te-ai dus până în pânzele albe ca să faci toate lucrurile astea, ia și întreține relații intime cu ea. Așa că, în punctul ăsta, ziua lui Colin arăta în felul următor. Se trezea, nu se știe la ce oră din zi, în acest sicriu legat la ochi, o cutie pe cap, după care era scoasă de acolo, dezbrăcată în pielea goală, trebuia să facă pe menajera, după care venea torturată, efectiv întinsă pe o masă, ținută, legată, atârnată de tavan, electrocutată, ca după să mai fie și agresată în tot timpul ăsta. Și după toate lucrurile astea, bineînțeles, înapoi în sicriu. A trecut un an de zile de când este captivă, iar Cameron și Janice se decid să se mute. Acum nu știm exact motivul pentru care s-au decis să se mute, dar o să presupunem că e din cauza banilor, pentru că din această casă unde avea un subsol, o cameră de tortură, s-au mutat într-un trailer. Și acum problema este că este Cameron, Janice, fetița cea mică, și un mare sicriu cu o fată înăuntru. Unde punem acest sicriu? Pentru că un trailer este extrem de mititel. Ajung la concluzia că ar fi o idee minunată să o folosească pe Colin ca drept schelet de pat. Adică, practic, să ia salteaua și să o pună pe acest sicriu și, efectiv, ei să doarmă deasupra lui Colin. Deasupra acestui sicriu. Era, efectiv, o bază de aceea de pat. Știți ce zic? Și da, practic, oamenii mei dormeau peste ea noapte de noapte. Au trecut 2 ani de zile în punctul ăsta, iar Colin este atât de spălată pe creier încât ea este sub impresia că țelul ei în viață este să-l servească pe Cameron. Așa că psihopatul nostru, cu toată încrederea în el, a început să o lase afară din trailer. A început să o lase să se plimbe prin cartier și a și cunoscut vecinii, să spunem așa, iar Colin era ferm convinsă că nu are cum să scape din această situație, pentru că această organizație o urmărește 24/7. După acești 2 ani, ce să vedeți, Janice rămâne din nou gravidă și naște o fetiță și această naștere s-a întâmplat pe pat, cât Colin era sub ea. La 3 ani după captivitate de Crăciun, Cameron se decide că ar fi un cadou perfect să o lase pe Colin să își sune părinții. Și acest apel telefonic era mai mult un test ca să vadă cum reacționează Colin și dacă le va spune ceva. Și ce să vedeți? Colin și-a sunat sora, dar a reușit să-și sune sora. Sora ei a fost extrem de stupefiată, nu-i venea să creadă că această fată este încă în viață. Erau ferm convinși că a murit de mult. Și după ce acest telefonic s-a terminat, Cameron era în al 9-lea cer, era atât de sigur pe el pentru că a văzut cum a decurs acest apel telefonic. Adică, mai pe scurt, Colin nu le-a spus absolut nimic, tot ce le-a spus este că este ok, este bine, este fericită, să nu se îngrijoreze și probabil se vor vedea la un moment dat, dar totul este perfect ok. Nu le-a spus absolut nimic, nu le-a spus că ea este torturată la ordinea zilei, nu le-a spus că ea jumătate din zi își petrece într-un sicriu și după ce acest test a terminat, Cameron a fost foarte sigur pe el că această fată îi aparține, așa că s-a decis să îi dea un alt cadou din partea organizației și să îi spună că poate să se ducă să-și viziteze familia. Așa că zis și făcut, o duce pe Colin să-și viziteze familia, dar i-a ținut să-i reamintească că organizația o monitorizează 24/7. Au camere peste tot, în casă, sub mese. Aud absolut fiecare cuvânt pe care îl scoate pe gură, organizația știe. Așa că fata noastră intră în casă, părinții ei sunt acolo, sunt foarte, foarte fericiți să o vadă și este de mână cu Cameron, bineînțeles. Cameron a fost prezentat către ei ca fiind Mike Powers, pentru că Colina noastră nu știa că de fapt el îl cheamă Cameron, vă dați seama. Iar Colin era ceva genul, mamă, tată, mi-a fost tare dor de voi, el este Mike Powers, logodnicul meu. Vreți să știți ce au crezut părinții ei? Că este într-un cult și că de-aia a fost plecată 3 ani de zile, acum s-a întors cu un logodnic de mână, dar se bucurau că au reușit să o vadă și că este în viață. Și sinceră să fiu, știu că este, efectiv, mi se rupe sufletul când mă gândesc că fata asta era de fapt torturată și oamenii credeau că era într-un cult, dar cred că era cea mai plauzibilă explicație cu ceea ce s-a întâmplat. Nu cred că se gândea de fapt nimeni la ceea ce se întâmpla în viața reală. La această întâlnire cu părinții, Cameron le-a spus că el de fapt trebuie să meargă la o conferință, pentru că el este nu știu ce mare om bișnițar. Și le-a spus că o lasă pe Colin să stea cu ei 24 de ore, după care se întoarce și o ia înapoi acasă. În astea 24 de ore, Colin nu a spus nici măcar un singur lucru despre ceea ce se petrece în viața ei. Nu a spus absolut nimic, pur și simplu a vrut să-și vadă părinții, au vorbit, au discutat, dar îi era frică atât de tare de organizație, încât a preferat să tacă. Și înainte să plece de la părinții ei de acasă și să o ducă înapoi la trailer, părinții au zis, stați așa, vrem să vă facem o poză ca să o avem ca amintire. Nu te-am văzut de 3 ani de zile, hai să facem o poză. Și au făcut această poză și efectiv arată ca un cuplu fericit. Dacă tu ești, nu știu, cineva random și te uiți la această poză, nu te-ai gândi care ar fi povestea adevărată din spatele pozei. După aceste 24 de ore, Cameron s-a întors și a luat-o pe Colin înapoi în trailer, iar ăsta este momentul în care el și-a dat seama că i-a dat prea multă libertate. Nu știm ce s-a întâmplat mai exact, dar practic s-a schimbat la 180 de grade și a zis, nu, i-am dat prea multă libertate să se plimbe prin cartier, cum se poate așa ceva, așa că în punctul ăsta s-a decis să o țină din nou în sicriu, doar că de data asta 23 de ore
pe zi. Cât a fost ținută în felul ăsta pentru următorii 2 ani de zile. 2 ani de zile, nu mai imaginați-vă, 2 ani de zile cu capul băgat în această cutie care efectiv este plină de materiale înăuntru, de vată încât să nu poți să respiri, băgată într-un sicriu sub patul acestor 2 psihopați. După acești 2 ani de zile, în caz că ați pierdut numărătoarea, au trecut 6 ani de când Colleen a fost capturată și ținută ca sclavă. Acum s-a gândit că e timpul să o lase din nou afară din sicriu pentru mai multe ore pe zi, pentru că aveau nevoie de menajeră, vă dați seama. Și eu, sinceră să fiu, cred că mai mult au scos-o de acolo ca să, nu știu, să se asigure că a fost spălată pe creier îndeajuns de mult și pur și simplu nu se mai descurcau cu banii, așa că au obligat-o să se ducă să-și găsească un job. Efectiv, au trimis-o să-și găsească un job și au găsit un job ca menajeră. Și efectiv, fata mea se ducea dimineața la muncă, se întorcea înapoi acasă, era agresată, abuzată, torturată, tot ce vă puteți imagina, după care trebuia să facă curățenie și acasă, să aibă grijă și de cele 2 fete în punctul ăsta care aveau 6-7 anișori, ca după să fie băgată înapoi în scriu. Asta era viața ei. Și vă dați seama că toți banii pe care îi făcea, îi dădea lui Cameron. Asta este perioada în care Cameron s-a decis că vrea să-și mai găsească niște noi jucării, să spunem așa, și a obligat-o pe Colleen să-l ajute să construiască această temniță, pentru că nu avea cum să le țină pe toate sub pat. Și îi povestea cum ea trebuie să fie cea care le învață pe restul fetelor să fie fete cu minți așa cum este ea. Suntem în 1984, 7 ani de captivitate în acest moment. Iar cam asta este perioada în care Cameron devine foarte, foarte atașat de Colleen. Realizează că, nu știu, s-a îndrăgostit de ea, să spunem așa. Au creat această conexiune, iar problema este că psihopatul nostru vrea să o facă pe Colleen a doua lui nevastă. Iar Janice a noastră nu era de acord. Vă dați seama că nu era de acord. Era extrem, extrem de geloasă, începuse să devină foarte posesivă pentru că ea efectiv i-a dat atâta libertate soțului ei și așa o recompensează. Mi se pare de prost gust, ok? Așa că a început să devină din ce în ce mai geloasă și cam asta era perioada în care Janice a început să meargă foarte mult la biserică și să citească Biblia și să realizeze că după tot ceea ce a făcut în ultimii 7 ani de zile, cu siguranță este un loc amenajat special pentru ea în iad. Ori era faptul că a devenit foarte religioasă, ori era faptul că a devenit extrem de geloasă, dar ce s-a întâmplat este că s-a dus la Colleen și a spus că această organizație nu există și că poate să plece pe ușă oricând vrea ea. Colleen, bineînțeles, o explozie totală în capul ei, s-a ridicat, a ieșit pe ușă, s-a dus către stația de autobuz, l-a sunat pe tatăl ei și a spus: tată, vin acasă. Cameron nu era acasă. Tată, vin acasă. După care l-a sunat și pe Cameron și a spus: Cameron, eu plec. Mă duc, această organizație nu există, m-ai mințit atâta timp, nu mai suport să stau aici, am plecat. Iar Cameron, de pe partea cealaltă a telefonului, a început să plângă și să o implore să nu plece. Efectiv, i s-a rupt sufletul în două, a meritat din plin. I s-a rupt sufletul în două când a auzit că feblețea vieții lui, această fată pe care a ținut-o ca sclavă 7 ani de zile, vrea să plece. Cum să pleci? După ce a reușit să o manipuleze atâta timp, cum să plece? Colleen ajunge acasă la părinții ei și este totul bine mersi, nu le-a spus absolut nimic și pentru următoarele 3 luni de zile încă ține legătura cu Janice și Cameron. Și a ajuns de comun acord cu Janice ca să-l ajute pe Cameron să se întoarcă la normal. Pentru că acum Cameron este în depresie. I-a plecat sclava. Iertați-mă, așa a spus. Haide să-l ajutăm. Deci voi vă dați seama că fata asta, după 7 ani de zile, după ce s-a întors acasă și este în siguranță, încearcă să îl ajute pe răpitor ca să-și revină la normal și să nu mai sufere după ea. 3 luni de zile în care nimeni nu știa ce s-a întâmplat cu adevărat și, sincer, cred că putea să scape basma curată. Dar Janice, pentru că era o femeie foarte religioasă în punctul ăsta, s-a decis să se ducă să se spovedească, s-a dus la preot și a mărturisit toate păcatele. Și nu mă refer la faptul că a vorbit urât sau că a mințit, și la faptul că a fost complice la torturarea unei fete timp de 7 ani de zile. Nu știu cum funcționează spovedania, iertați-mă, dar nu știu, preotul a zis: da, nu pot să țin doar asta între mine și Dumnezeu, trebuie să mergem la poliție, neapărat. Așa că zici ce făcut? S-a dus la poliție și polițiștii nu l-au crezut. Efectiv nu l-au crezut, erau ceva genul: du-te mă de aici, n-ai cum, efectiv, cum să zici așa ceva? Nu se poate așa ceva. Dar totuși s-a deschis o investigație, s-au dus acasă la Cameron în trailer, au găsit sicriul, au găsit cutia de cap, au găsit micuneltele secrete și pe lângă toate lucrurile astea, extrem de multe poze cu săraca fată, săraca Colleen, în diferite
ipostaze legate la gură, la mâini, de gât, cu cutia pe cap, dezbrăcată, tăiată, lovită, vă dați seama. Și era să uit, au găsit și contractul. Cameron este arestat, bineînțeles, iar Janice a primit imunitatea, adică să nu primească absolut nicio pedeapsă, deși a fost complice, dacă depune mărturie împotriva soțului său. Bineînțeles că și Colin a depus mărturie și a fost totul atât de emoționant și pe parcursul acestui proces, sicriul a fost adus în mijlocul tribunalului. Efectiv, că toate astea se întâmplau, acest sicriu în mijloc. Și acum vă zic ceva, nu știu, cred că vă așteptați. Când Janice depunea mărturie la tribunal, a venit cu o mare surpriză și le-a spus că, de fapt, Cameron, înainte cu câteva luni să o răpească pe Colin, a răpit o altă fată pe nume Marie, a dus-o acasă, a legat-o, a dezbrăcat-o, a ținut-o suspendată, ca după să o împuște și să o omoare. Dar pentru că au trecut 7 ani de zile în punctul ăsta, nu aveau nicio dovadă că toate lucrurile astea chiar s-au întâmplat, deși aveau o fată pe nume Marie care a fost dată dispărută acum 7 ani de zile și nu s-a găsit nici în ziua de astăzi ce s-a întâmplat cu ea. Deci, practic, această acuzație nu a fost niciodată dovedită, dar cred că știm cu toții că a fost adevărată. Mai ales pentru simplu fapt că Janice avea detalii despre lucrurile astea, gen, nu știu, ora la care această fată a dispărut, cum arăta această fată, care nu au fost făcute pentru public. Și doar cine ar fi fost vinovat pentru dispariția ei ar fi știut. Bineînțeles că psihopatul nostru a încercat să spună că victima a stat cu el de bunăvoie și nesilită de nimeni și că s-a distrat în toată această perioadă. I-a plăcut extrem de mult, el nu este vinovat pentru absolut nimic, dar nu l-a crezut absolut nimeni și a primit o pedeapsă de 104 ani în închisoare. Înainte ca acest proces să se termine, Cameron a spus în felul următor: vreau să-i mulțumesc juriului, acum am o sală, o bibliotecă și timp ca să mă bucur de ele și e mai bine decât să locuiesc cu nebunele alea două. The audacity of this man? Nu, sincer nu. Știu că este un caz extrem de popular, știu că am spus că nu mai fac cazuri atât de populare. Sunt sigură că foarte mulți știați deja despre el, mai ales dacă ați văzut filmul The Girl in a Box, Girl in the Box, ceva pe acolo, vă pun aici o poză, nu mai știu exact cum se numea. Nu l-am văzut, dar știu că este foarte, foarte popular. Știam de caz, dar în momentul când am intrat în atât de multe detalii, trecem peste. Vrei să știți ce s-a întâmplat cu Janice? Nimic. N-a primit nicio pedeapsă pentru că n-a, bineînțeles, a primit imunitate și dacă vreți să știți unde este în ziua de astăzi, nu știm. Duce o viață foarte privată, departe de camere, de social media, de absolut tot și își crește cele două fete. Și, sinceră să fiu, eu v-am zis toată povestea asta, dar voi cred că trebuie să realizați, dacă n-ați realizat deja, bineînțeles, că în acești 7 ani de zile au avut două fetițe în aceeași casă. Trailerul era extrem de mititel, nu știu cum să vă zic, o țineau pe Colin sub pat și era scoasă pe timpul zilei, dezbrăcată în pielea goală, pusă să facă toate aceste lucruri prin casă, să aibă grijă de cele două fete. Eu nu pot să imaginez ce era în capul celor două fete mici. Colin în ziua de astăzi are 67 de ani. A reușit să se ducă înapoi la școală, să-și ia o diplomă și a deschis un business, are un soț și o fetiță și este destul de ok. Nu pot să imaginez că ea va trebui să trăiască cu toate aceste amintiri pentru tot restul vieții. M-am uitat la câteva interviuri și mi se rupe sufletul pentru ea. Sper că este bine, sper că va fi bine pentru tot restul vieții ei și că va duce o viață foarte, foarte fericită. For me, this house is kind of a house of horror. Și sunt tare curioasă ce părere aveți de Janice. Știu că a început totul cu manipulare și că a fost o victimă. Dar la un dat a devenit complice. Nu știu, eu n-am o părere. N-am o părere. Am văzut mai multe documentare, am văzut mai multe persoane care vorbesc despre Janice și majoritatea oamenilor sunt împotriva ei. Sunt de părere că nu ar trebui să stea în libertate, că trebuia să primească și ea o pedeapsă. Nu știu în ce parte să mă înclin. Era nevinovată, era vinovată. Era clar că a fost complice, dar a fost mai mult manipulată sau nu? Nu știu, sunt tare curioasă, vă rog frumos să-mi spuneți în comentarii. În ziua de astăzi, Cameron are 68 de ani și încă este după gratii. În 2019, din câte am înțeles, a avut dreptul la apel, dar nu a reușit să iasă. Sunt sigură că o să stea acolo pentru tot restul vieții lui, pentru că ceea ce a făcut este atât de teribil și mai ales pentru că acest caz a fost atât de mediatizat, s-a făcut și film documentare după toată treaba asta. Nu cred că va fi văzut niciodată ca om în ochii publicului. Mereu va fi văzut ca un monstru. Cam atât a fost acest caz. Dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, vă mulțumesc din suflet, apreciez din inimă. Nu uitați că sunt pe Instagram, TikTok, Twitch, unde intrăm săptămânal să vorbim despre cazuri românești, dar vă anunț pe Instagram cum intrăm, pentru că depinde de cum lucrez. Ce am de zis? Like, share, subscribe, mă ajută enorm, enorm de mult. Cred că până postez acest videoclip am ajuns la 200.000 de subscriberi. Sper, dacă nu este nicio problemă. Vă mulțumesc din inimă, apreciez tare, tare de tot. Nu uitați că mai avem un cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de serii cu
criminal și alte lucruri interesante, travel vlogs și tot felul de chestii. Noi postăm pe acest canal în fiecare miercuri seară la ora 6 și sâmbătă dimineață la ora 10, unde avem premieră, iar miercuri seară dăm un membership cadou aleatoriu unui privitor. Nu mai știu ce să mai zic, m-am săturat, mă doare capul, mi-e cald, mi-e sete, nu mi-am adus nici măcar o gură de apă aici, așa că până trauma viitoare, stay safe. Doamne, chiar mi-e sete de nu mai pot. Și eu nu știu cum am stat așa. Am filmat, nu știu cât are videoclipul pe YouTube, dar acum mie mi-arată că am filmat o oră și un pic, mor de sete.